Eu te-am făcut, eu te omor, au spus ovarele mele și ovarele mamei mele în cor. N-ai job? Nu-ți poți permite un copil. Ai job? N-ai timp pentru un copil. E imnul generației noastre. Femeile oare de ce ar refuza să aibă copii? Luiza, ai vrut să declanșezi jihadul, bănuiesc. Bun găsit tuturor! Este prima oară când înregistrez un video pe acest canal. De obicei făceam interviurile scrise, dar de data asta, iată, am onoarea să o am alături de mine pe Miruna Vlada, o poetă pe care o admir foarte tare și o profesoară, o doamnă puternică, foarte ancorată așa în realitate. Eu am avut ocazia să fiu împreună cu Miruna în niște emisiuni în care îmi plăcea foarte mult discursul ei, pentru că totdeauna ne aduna așa, ne punea în ordine și ne aducea cu picioarele pe pământ. Pe un și pământ. astăzi pe un pământ. Așa, astăzi o să vorbim despre cea mai proaspătă carte a ei, care se numește Prematur. Nu știu dacă e prematură, este exact când trebuie. Tematica pe care ai ales-o este foarte dureroasă, are foarte mare legătură cu realitatea socială în care trăim și s-ar fi pretat, să zicem, la nu știu, un eseu, manifest, poate, la ceva foarte țintit și foarte, nu știu, activist, cumva, știi? Și tu ai ales poezia să vorbești. Și ce vreau să spun, o să vorbesc eu mult la început, că iertați-mă, asta e, un pic. Citind, efectiv, am simțit așa un roller coaster de emoții. M-am identificat foarte, și eu sunt mai decrețică decât tine, dacă e să fim așa. Mai decrețică decât decățelul. Da. Am ajuns așa să simt că am pierdut multe lucruri, că am câștigat multe lucruri și mă inviți așa la foarte multe reflexii. Și asta datorită poeziei, datorită căii pe care ai ales-o să exprimi aceste teme. De ce ai ales poezia și de ce alegi poezia ca să faci lucrurile acestea? În primul rând, bună ziua, Luiza, și ție și tuturor celor care sper că ne urmăresc și care urmăresc blogul Putere de Femeie, pe care de altfel și eu îl urmăresc. Și așa, de fapt, eu te-am cunoscut înainte pe blog și după aia face-to-face, când ne-am întâlnit la emisiunile de pe Canal 33, eu știam deja, mă așteptam deja să întâlnesc o femeie puternică după blogul tău. Mulțumesc. Și în același timp o să-ți dau răspunsul ăla, cum să spun, dacă tu ai încercat să eviți întrebarea tipică de ce scrii, eu nu o să pot să evit răspunsul tipic de scriitor, n-am ales eu poezia. Poezia m-a ales pe mine. Nu, dincolo de treaba asta, tu ai menționat profesoara, da? Deci ai menționat cumva cele două roluri, așa, oarecum publice pe care le am. În același timp sunt lector și cercetătoare la SNSPA în zona relațiilor internaționale, dar sunt poetă din 2004, cu mult înainte să fiu orice altceva. Eram elevă de liceu la Colegiul Național Mihai Eminescu, când am debutat cu poeme extrauterine. Și menționez asta pentru că această carte, cred că ai observat și tu încă de la primul calup, da? Pe care l-ai menționat și ai spus că așa s-ar potrivi unui eseu angajat, activist. Asta și este de altfel și nu văd de ce poezia n-ar fi spațiu și unui activism. Eu însă, sigur, sper că sunt accente și altele decât, să zicem, un program politic. Am încercat pe aici, pe acolo, de fapt, să dinamitez oarece deraieri politice, atât a discursului posibil feminist, cât și a celui antifeminist. Într-un fel sau altul, evident, am vrut să fie o reflecție a societății în care suntem și a polarizării extrem de mari pe care o trăim. Și, sigur, tema maternității și a alegerii în ceea ce privește maternitatea, cred eu că este supusă unei foarte mari presiuni și a naște același tip de polaritate, foarte ideologică, foarte politică, exploatată politic din toate părțile și, desigur,
chiar dacă se numește Manifest Extrauterin prima parte a cărții și chiar dacă poate toată cartea împrumută ceva din discursul acela angajat, practic e o colecție de sloganuri politice și nu numai. Sper eu însă să nu fie doar atât. Adică, desigur, eu am de-a lungul, să zicem așa, colectării, că nu le pot numi neapărat a scrierii. Efectiv, am colectat bucăți de discurs. Sunt doar câteva părți foarte autobiografice în carte, în rest sunt reflexii ale unei observații, să zicem așa, sociologice, antropologice, legate de generația din care fac parte și cu precăderea femeilor din generația decrețeilor și a cum s-a reflectat asupra lor să zicem, întregul tăvălug din jurul decretului lui Ceaușescu. Cumva cred că aici poezia îți permite, mai mult decât investigația sociologică, mai mult decât poate chiar cercetarea istorică, îți permite să intri pe un tărâm care pe mine m-a fascinat de la bun început, pe care nu cred că l-am epuizat sub nicio formă. În continuare, cred că este foarte mare nevoie în literatura contemporană și în spațiul public românesc de mai multe discuții despre asta, pentru că, în primul rând, există foarte puține discuții despre ce a însemnat decretul anti-avort din perioada comunistă asupra familiilor. Da? Și aici, sigur, pornesc de la poveștile femeilor și în carte sunt vocile unor femei din roluri diferite, generații diferite, da? Mamele noastre, noi înșine și poate chiar fiicele de decreței. Cu toate astea, cred că în jurul femeilor confruntate, care trebuiau să ducă pe picioare consecințele decretului anti-avort, se aflau familiile directe și cele extinse. Se aflau multe alte drame ascunse, multe alte tipuri de consecințe, nu doar cea directă a faptului că unele femei, foarte multe, nu știm câte, și-au pierdut viața căutând să facă un avort ilegal care, de fapt, s-a dovedit a fi criminal, da? Le-a luat într-un final viața, da? Și pentru care cine este responsabil? Nu avem niște responsabili. Oricum, noi nu avem responsabil. Procesul comunismului în România nu s-a terminat nici în sălile de judecată. Da? Cu siguranță procesul ăsta intim al comunismului, despre care am vrut eu să deschid puțin discuția în această carte, nici măcar n-a început, nu că nu s-a terminat, pentru că este un proces, cum ai spus și tu, foarte, foarte dureros. Într-un fel, și cu asta vreau să închei așa tăvălugul de la prima întrebare ca să nu epuizez tot, cred că este o carte care e prematură în apariția ei, în sensul în care eu nu am planificat-o. Bine, în general nu-ți planifici, mai ales la poezie, unde totul axat pe inspirație. Eu aveam în plan un roman la care lucram de ani de zile și cu care m-am blocat și am rămas așa într-o stare de incertitudine și am scos cartea asta cumva neplanificat din nevoia mea de a, să zicem, extirpa durerea și, în fine, tot acel rollercoaster emoțional pe care cu multă empatie l-ai simțit, dar am fost foarte egoistă. Există ceva în tine ca autor, există acea doză de egoism în care, sigur, îți oferi literatura și ca un dar, e și un act de generozitate, vrei ca literatura ta să ajungă la celălalt și să-l ajute, dar în același timp vrei în anumite pasaje, în anumite părți, să scapi de o povară care se ascunde în scrisul tău și senzația pe care eu am acum, mai ales că încep să primez reacții de la mulți oameni, de la multe femei mai ales, îndurerate, este că am făcut un act destul de egoist și am și o senzație poate puțin de vină. Am aruncat povara mea asupra cititorului și am zis, ok, fă tu ceva cu asta, pentru că eu a trebuit să mă eliberez. Dar poate că literatura presupune și asta până la urmă, nu? Oare de ce femeile nu-și doresc să aibă copii? De ce ar putea să nu dorească? Pentru că problema, să zicem, a pornit de la faptul că li se interzicea dreptul de a refuza să aibă copii. Dar femeile oare de ce ar refuza să aibă copii? Pentru că această presiune din partea societății a existat din totdeauna. Din totdeauna menirea supremă a unei femei era să fie mamă. Și iată că la un moment dat, femeile, sau poate din totdeauna, de ce femeile ar putea alege să nu aibă această menire? Ce-i cu ele? Ce se ascunde în spatele acestui
Refuz. Luiza, ai vrut să declanșezi jihadul, bănuiesc. Aș vrea să încep cu o întrebare, dacă îmi permiți. Dacă ai vrut să discutăm despre de ce nu și-ar dori, dar eu aș fi foarte curioasă de ce și-ar dori. Da, eu sunt în aceeași barcă cu tine. Împlinesc foarte mulți ani și îmi trece prin cap. Nu am simțit, nu am avut niciodată. Acum declanșez jihadul împotriva mea. Deci, dragi cititoare, dragi urmăritoare, să știți că eu niciodată nu am avut această... Și nu cred că nu sunt suficient de feminină și nu cred că nu lipsește nimic. Poate că întrebarea mi este adresată în primul rând mie, de ce? De ce poate o femeie care este prin natura condiției ei singura capabilă să dea viață, poate să dorească să nu facă asta? Știi? Cumva, cum să zic, te întreb pe tine nu ca să declanșezi jihadul, ci că poate mă ajuți și pe mine să-mi răspund eu la întrebarea asta, știi? Pe care mi-ai ridicat-o la fileu cu cartea ta, știi? Da, de fapt. Da, desigur. Asta e o parte și a tensiunii din întreaga carte și o tensiune nerezolvată și mă bucur că spui asta, pentru că evident nu e rostul nici a unei cărți și cu atât mai puțin a poeziei să vină cu soluții, pentru că ar intra în altă zonă, poate că m-aș apuca de cărți de self-help sau de altele, poate chiar aș face bani și nu aș face poezie, dar cred că trebuie să clarificăm un pic și să nuanțăm, da? Nu e vorba de o categorie foarte mare de femei aflate în poziția asta, însă la fel cum femeile, și știi că noi am mai tot povestit despre Mary Wollstonecraft, da? Una din marile gânditoare feministe și care au făcut enorm pentru dreptul la educație al femeii, da? La fel cum înainte, pentru că nu exista acest drept, nu exista nici infrastructura care să pună femeile în situația de a se gândi, uite, dacă merg la școală, dacă merg la liceu, dacă am o meserie, o specializare, îmi dezvolt o latură a personalității pe care nu o cunoșteam și nu o pot cunoaște decât prin educație. Deci, până să existe această posibilitate dată femeilor de la un punct încolo universal, da, pentru toate femeile, și bogate și sărace, exista doar pentru o super minoritate de femei, cele lideri, șefe de stat, împărătese și așa mai departe, care au existat în istorie întotdeauna, dar ele nu reprezentau majoritatea. Însă, după Revoluția franceză, vorbim de gândirea acestui drept universal pentru toate femeile din toate categorii. Ceea ce a declanșat, sigur, și o revoluție socială, pentru că a invitat femeile să folosească această libertate de a urma o meserie, de a fi educate, cum vor ele. Da? Și aici cred eu că apare distincția. Foarte multe dintre ele, deși, dacă îți mai aduce aminte sau dacă știi, sunt convinsă că știi ce campanie a fost pornită împotriva sufragetelor, da? Și ce afișe în care ele erau arătate ca niște demoni, ca niște personaje care vor distruge societatea britanică a acelor vremuri cu ideile lor bolnave, și de pe atunci se spunea, dacă femeile vor avea drept de vot, societatea noastră se va duce de râpă. Pentru că ele nu au rațiune și atunci ele nu pot, dacă se implică în politică, ele vor da totul peste cap. Da? Acestea erau niște scenarii apocaliptice venite, evident, din mintea unor bărbați care nu vreau să accepte sub nicio formă concurența și erau false. Ce s-a întâmplat? Foarte multe femei în continuare au optat să fie casnice. În continuare au optat să-și găsească împlinirea în a avea 7, 8, 12 copii. De la un punct încolo, sigur, când a început discuția foarte târziu, prin anii 60, despre contracepție, până atunci nici nu exista nicio posibilitate de a gândi acest demers. Părerea mea, și sigur aici e o discuție, o analiză mai degrabă antropologică, după anii 60 în Statele Unite, din momentul în care pilula contraceptivă devine mai mult sau mai puțin ușor de folosit, iarăși era și ea, pentru că costa destul de mult și nu și-o putea permite oricine, până în anii 80, când a ajuns cumva să intre în pachetul de bază de asigurări medicale. Până atunci, ideea asta a limitării numărului de copii, ideea asta a creării pentru femei și a unui spațiu mai vast de exprimare a personalității în afara celor 4 pereți ai casei și ai căsniciei. Da?
această libertate nici măcar nu era concepută. Da? Deci femeile nici măcar nu puteau să gândească în termen de alegere. Ori eu cred că, evident, în societatea românească lucrul ăsta a fost amânat prin decretul lui Ceaușescu și atunci, în anii 90, 2000 mai degrabă, când a fost un acces puțin mai mare la contraceptive, abia atunci fetele din generația mea, care au devenit fertile, să zicem așa, în anii 2000 și atunci au început să-și regândească viața sexuală, au început să-și gândească, să se hotărască ce să facă cu libertatea asta. Și asta vreau să spun, că dacă ne uităm în statistici, da, avem o descreștere foarte mare demografică, avem multe femei care decid să facă un număr mult mai mic de copii sau să nu mai facă copii deloc. Dar asta este o libertate foarte recent câștigată și doar o minoritate dintre femei fac asta. Cu toate astea, ceea ce eu încerc să discut în carte, pe această minoritate se pune un foarte mare stigmat social. Da? Ceea ce nu se întâmplă în cazul unui bărbat. Și aici intrăm iarăși într-o discuție clară a discriminării. N-aș avea nicio problemă, apropo că mi-ai spus la început că sunt doamnă, n-aș avea nicio problemă cu, nu știu, doamnă, domnișoară, dacă chestiile astea, glumițele astea sau elementele astea legate de statutul social, ești sau nu ești căsătorită, ai sau nu copii, s-ar aplica și unui bărbat. În egală măsură. Și atunci aș zice, domne, e vorba de, efectiv, o discriminare bazată pe vârstă, să zicem. Dar toată această presiune și eșafodajul acesta al punerii sub semnul întrebării, al împlinirii unei femei strict în jurul maternității, cred eu că e o temă total inadecvată pentru generația noastră. Da? În Occident, lucrurile astea au fost depășite. La noi n-au avut cum să fie depășite în 30 de ani, a fost prea puțin. Cu toate astea, sunt personaje, inclusiv instituții, cum ar fi Biserica Ortodoxă, care își doresc nu numai ca această evoluție să se întâmple, ci își doresc chiar să intensifice acuzele și războiul pe care îl duc asupra nemamelor. Da? Hai să le numim așa, în carte m-am jucat cu cuvântul ăsta, a femeilor care decid să fie orice altceva, nu și mame, pe baza unui proces liber consimțit. Da? Deci nu vorbim aici de femeile care sunt infertile sau care nu pot să aibă copii. Vorbim aici de femeile care își exercită libertatea. În orice direcție consideră ele că e sănătos pentru ele însele. Și asta îi deranjează foarte mult pe conservatori. Și de aici jihadul declanșat împotriva unor femei care decid să vorbească liber, sus și tare. Eu am și altceva în afară de uter. Da? Și de aici, sigur, a pornit și manifestul meu extrauterin. Îmi dă și mie cineva voie să mă definesc prin altceva decât prin uterul meu? Spui la un moment dat cum să alegi între un alt deadline și un copil și vorbești despre dificultatea de a fi mamă în condițiile în care ai atâtea pe cap, să zic așa. Ok, vrem să fim și noi la fel de importante și de luate în seamă ca și bărbații. Mi-e teamă că, discursul meu nu e deloc feminist, mi-e teamă că noi am vrut să fim egale cu ei, dar ei nu au vrut să fie egali cu noi. Era și normal să ne aducem aminte că și nobililor ar trebui să li se taie capul cu ghilotina ca să accepte că burghezii și proletarii au și ei un drept cetățenesc și pot fi considerați cetățeni. Da? Nimeni nu vrea să-și piardă privilegiul. Despre asta e vorba. Și atâta vreme cât bărbații au putut folosi din plin de unii singuri anumite privilegii, vor face tot ce le stă în putință și vor opune rezistență ideii de egalitate, pentru că îi pune într-o situație defavorabilă. Trebuie să renunțe la privilegii. Da, faza e că femeile chiar s-au impus și chiar au dat dovadă că pot și ele. Și problema este că în momentul în care vrei să faci ce fac și bărbații, nu mai ai timp să faci neapărat, de exemplu, asta cu copiii. Știi, pentru ca să te ocupi de un copil trebuie să te retragi. Există un concediu de maternitate, trebuie să te retragi din activitatea socială, trebuie să-i acorzi acelei noi ființe un mediu în care să primească, mă rog, cum spuneai tu la un moment dat, stai că ceea ce un copil
nu primește, nici nu va putea vreodată să dea mai departe. Și mai spune undeva, îmi iubesc copilul nenăscut mai mult decât pe mine, dar teama că nu am să pot să-i ofer tot ceea ce îmi doresc eu să-i ofer, mă face să spun pas. Poate că le-am scos din context, dar astea ele sunt scoase din context, sunt efectiv niște selecții de sloganuri de toate tipele. Mi-am scos niște citate care m-au... mi-am scos niște citate care m-au tulburat profund și am stat să mă gândesc, dar bineînțeles, pentru că eu am o înclinație așa către filozofii mai altfel, mă gândesc dacă nu cumva această ordine socială în care ne desfășurăm noi existența nu exprimă, de fapt, un principiu undeva mai deasupra și dat fiind că ne aflăm într-o lume a dualităților, întotdeauna va trebui să existe un pol mai puternic și un pol mai slab. Și dacă polul mai slab evoluează și tinde să devină la rândul lui puternic, atunci polul care era puternic, în mod necesar, va trebui să devină mai slab. Și în situația actuală... Asta este extrem de conservatoare, cu care mă bucur mult că putem să fim în dezacord. Cred că puterea femeilor, apropo și de blogul tău și de asta, că puterea femeilor nu are o singură sursă, da? Evident că una din posibilele surse de putere pentru o femeie este maternitatea. Și sub nicio formă nu putem să negăm asta, este un rol care aduce înțelepciune și care până la urmă face lumea asta să stea pe picioare, da? Că fără dreptul și fără bucuria de a da viață, nimic nu ar mai putea exista. Dincolo de discuția asta, cred eu că trebuie să înțelegem că există mai multe posibile surse de putere pentru o femeie și feminismul acela sănătos în care eu cred, nu neapărat acela poate prea radical sau prea axat pe a-i da jos pe bărbați din anumite poziții ca să punem femei în loc, da? Deci nu, sub nicio formă nu consider că asta e... Da, n-am vrut să spun asta. Da, nu, știu că opinia ta nu este asta, dar vreau să spun că feminismul acela sănătos, cred că e cel care datează încă de la Mary Wollstonecraft, care spunea trebuie să dăm putere femeilor pe care să o folosească asupra lor însele, nu împotriva bărbaților. Și de asta cumva, ce spuneai tu mai devreme, ar fi un alb sau negru, ar fi neapărat un yin-yang care ar trebui să se echilibreze. Asta e un mod de a vedea lucrurile. Cred că există o formulă de reglare a puterii care să nu implice neapărat o dereglare. Da? Și cred că pot fi bărbați puternici, autonomi pe picioarele lor, împreună cu femei autosuficiente și femei care iau decizii legate de maternitate pe baza bunăstărilor. Că despre asta e vorba. Am stat și m-am uitat, sigur, la femeile din mediul rural, la femeile din medii defavorizate. Din păcate, cred că foarte multe dintre bunicile, poate chiar mamele noastre, au făcut ce au putut din rolul matern, dar mi-e teamă că într-o foarte mică măsură au înțeles că este o opțiune și l-au asumat ca pe o opțiune. De multe ori era perceput ca pe o datorie, iar în perioada comunistă chiar ca pe o povară, chiar ca pe o chestie care, de la un punct încolo, și financiar, cred că și fizic, multe dintre ele care rămâneau însărcinate la vârste poate înaintate, în care nu își mai doreau copii și așa mai departe, nu aveau cum să spună nu. Și atunci, lipsa aceasta de acceptare, sigur, ea a existat întotdeauna, pentru că era acea datorie care venea la pachet cu ideea de a fi femeie. Dar cred că asta a lăsat urme și asupra relației părinte-copil. Și cumva asta e zona de intimitate în care de altfel și cartea mea și intră în am pornit de la a sonda propriile mele relații de familie și a încercat să văd în ce măsură ele au ținut neapărat de individualități, de, nu știu, anumite probleme între mine și ai mei, cât mai degrabă și de un context istoric foarte, foarte încărcat, cum este cel prin care a trecut România în perioada comunistă. Cadrul legal există deja, deci în momentul acesta nimeni nu te mai obligă să faci un copil, nu mai este interzis să faci un avort. Adică singura presiune care există în momentul de față...
Avem un număr foarte mare, cel mai mare la nivel european de avorturi și aici iarăși o legăm de educație, sigur, problemele sunt multiple. Da, este poate și o rezultantă a faptului că multă vreme ni s-a interzis și este firesc ca, nu știu, un număr de ani, o generație după ce s-a interzis foarte tare un lucru, generația următoare să-și însușească acel drept pe care nu l-a avut în mod exagerat, poate. Dar cred că asta poate fi rezolvat foarte simplu prin accesul facilitat la contraceptive. Până una alta, cred că foarte multe de probleme de sănătate, trebuie totuși să spunem că fetele minore și mai ales sunt femei în România care fac avorturi repetate și pun foarte mult viața în pericol în acest mod și totuși avortul este o intervenție chirurgicală unor extrem de agresivă asupra corpului, dincolo de orice altceva. Sigur, partea etică, morală, nu o discutăm strict partea de intervenție asupra corpului și de cele mai multe ori avortul este folosit în România, de asta avem cifrele atât de mari, ca și metodă contraceptivă. Ceea ce este o mare problemă, da? Există multe alte metode, mai puțin invazive, mai ieftine, într-un mod cinic, capitalist, putem discuta și despre asta, ar fi mult mai ieftin și mai sănătos pentru o femeie să folosească alte metode, dar pentru că în mediul rural și în multe medii defavorizate nu există minimă educație și sprijin al statului. Până la urmă... Despre asta vorbim. În anumite zone, asta este partea, să zicem, mai radicală. Eu aș pleda, sigur, pentru contraceptive oferite gratis femeilor sau alte metode contraceptive oferite gratis în pachetul minimal, să zicem așa, de sănătate, pentru că am evita multe drame în acest sens. Deci, până la urmă, milităm pentru educație, pentru autocunoaștere și pentru ca să ne scuturăm de rănile trecutului. Pentru o vindecare, am putea spune? Da, eu cumva dacă e ceva ceea ce mă neliniștește legat de cartea asta și cumva de asta poate simt nevoia și aștept să văd ce mai spun și alți cititori, pentru că senzația mea sigur este că apăs niște zone foarte dureroase, le zgândăr și invitația către vindecare rămâne puțin suspendată. Eu la nivel personal, aici chiar mă pot destăinui, nu cred că nu am găsit acel spațiu al vindecării, poate încă nici nu sunt pregătită pentru asta. Multe din aspectele discutate în carte rămân și pentru mine o problemă deschisă, ceea ce sigur mi afectează și viața emoțională și cea socială și așa mai departe. Cu toate astea, cred că de la un punct încolo noi ca cititori, atunci când intrăm într-o poveste, avem nevoie de vindecare și eu sper ca, sigur, în anumite pasaje, către anumite trimiteri, să existe și niște fante de lumină care măcar să promită vindecarea, dacă nu să o ofere. Sigur, pentru genul ăsta de discuții și de drame intergeneraționale, n-ai nevoie de o carte, ai nevoie probabil de multe tratate ca să ajungi la o posibilă vindecare. Este o deschidere către a căuta vindecarea. Exact. Asta mi-aș dori, cumva, ar fi pentru mine o bucurie, să știu că alte femei s-au regăsit în anumite voci, pentru că sunt multe voci în această carte, nu este una singură, și că nu s-au mai simțit singure, nu s-au simțit ciudate, nu s-au simțit excluse și că au fost încurajate să-și asume deciziile, pur și simplu. Nu-mi vreau ovarele. Am dreptul să nu mi le vreau? Mă pot naște cu acest drept? Vreau doar să mi le ciocnesc, ca pe 2 ouă de Paști puse sub semnul întrebării. A înviat? Oare e adevărat că a înviat? Căci firește, mamele ne-au făcut animale sociale, pe bază de copulare. Căci firește, societatea însăși e, la un moment dat, produsul fecundității mamelor, animale sociale, anumitor. Eu te-am făcut, eu te omor, au spus ovarele mele și ovarele mamei mele în cor. Cum să mai poți să ai copii când ai o mamă care se îndoiește de tine? Asta e adevărată automarginalizare. Interacțiunile ne sunt monetizate în Silicon Valley și la Kremlin
Și lipsa interacțiunilor ne e monetizată în Silicon Valley și la Tel Aviv sau Ierusalim. Se distrează bărbații albi, se îmbogățesc bărbații albi din dorința noastră de atingere. Din absența îmbrățișării, din psihoza noastră ei fac bani. Eu sunt încarnarea lipsei legăturii între mamă și făt. Eu sunt generația fetițelor cu minte de Barbie, ajunsă în RO în anii 90, fără Ken. El a apărut mai târziu și costa mai scump. N-ai job? Nu-ți poți permite un copil. Ai job? N-ai timp pentru un copil. E imnul generației noastre. Eu sunt un monument dedicat celor din jur și părerilor lor. Plastilină, o sânză și celulită, contorsionată în mâinile străinilor. Eul meu fiabil. Mă simt urmărită de ei noaptea pe străzi, le simt respirația în ceafă și în pelvis. Fă-o! De ce nu faci? De ce o faci? De ce nu o faci? Stay safe, don't have kids. Haide mă, fată, întrerupe ciclul durerii transmise de la o generație la alta. Doar tu ai control asupra corpului tău, doar tu îi spui stop, tu îți dai drumul când vrei, dacă vrei. O sarcină nedorită e primul pas spre restrângerea sau chiar pierderea identității. Nada în bosniacă, nu în spaniolă. Ori e speranță, ori e nimic. Un ceva invizibil și indivizibil de care să te agăți. Posibil un organism modificat genetic să nu se reproducă. Doar să reproducă toate clișeele regurgitate ale unei generații care îi se tăia în fiecare seară curentul și apa caldă, ca să se facă economie, care a stat la coadă câteva decenii și tot ce s-au gândit ei mai demn a fost să asculte Europa Liberă și să chibițeze. Glume inepte și șopârlițe despre un dictator inept care visa să pună România pe harta lumii lângă Iran, când poporul lui visa doar la puțină căldură în caloriferele din cutiile lui cu chibrituri. S-au amestecat toate în istoria noastră, vise mari, vise mici, visele cărnii cu visele geopolitice umede. Ai nevoie de mai mult curent electric ca să vezi realitatea. Visau și carne, ciocolată, și banane, și portocale și tu visezi acum doar vasectomii decontate de stat. Operații de micșorare a apetitului de reproducere, înlăturarea minim-invazivă a ceasului biologic din creier. Ești descendenta unei colonii de femei vrăjitoare care își refuzau uterul. Bine ați venit în viața mea, procurore a empatiei. Trebuie să-mi reînvăț corpul să fie în siguranță. Mulțumesc mult, Luisa! Aceasta a fost chiar deschiderea cărții și îți mulțumesc pentru lectura ta empatică și m-ar bucura, nu știu, dacă o să fie alte opinii, alte discuții stimulate poate de discuția noastră video, m-aș bucura să o continuăm în scris, poate. Mulțumesc foarte mult, Miruna, și sper să vorbim cât de curând în continuare. Sigur. La revedere!